lunii, care este de fapt mâine pe 21. 21 noiembrie este ziua internațională a televiziunii, motiv pentru care în acest moment v-am tot spus de la începutul emisiunii două adevărate vedete de televiziune din România pe care le îndrăgesc foarte mult și de care mă leagă câteva lucruri personale despre care vă povestesc imediat. Sunt convins că pe următoarele noastre invitate și dumneavoastră le îndrăgiți. Raluca Moianu și Gianina Corondan, bună dimineața! Bună dimineața, la Moș ajut! Bună dimineața! Bună dimineața! Acum de la distanță! Și noi, la mine! Să-mi ziceți unde trebuie să mă așez. Aici, vă invităm! Doamne, cât de cool ești, Gianina! Made in Romania, vreau să vă spun. Mă, dar cu totul e cool. Vi dau dacă vreți să dansați, dar n-aveți discoteci. Eu mi-i doresc, Gianina, foarte mult. Eu. Gata. Și Raluca. Exact, Raluca, ești de o eleganță. E plecat într-un plover de munte, mi se pare. Dar nu e emane așa. Orienta cu chitara acum, exact. Pe un munte. Bună dimineața, fetele. Bună dimineața, fetelor și băiatule și băiețelor și scumpilor. Vreau să încep. Vreau să vă spun ceva foarte interesant în acest moment. V-am promis asta. Prima oară când cineva a avut curaj în această viață să mă pună pe radio, nu știu exact cum a avut acest curaj și nu înțeleg de ce am ascultat niște emisiuni. Am ascultat niște emisiuni recent, mare curaj într-adevăr, și nu știu cum am avut acest noroc. Persoana respectivă a fost Raluca Moianu și acolo eram coleg. Da. Gianina Corondan era gazda matinalului de la Gold FM, pentru că acolo ne-am întâlnit. Mă trezeam ca voi dimineața așa de vreme. Cum de-am avut așa curaj? Tot Raluca Moianu, tot ea a fost de vină. Da. Eu văd în oameni potențialul, recunosc talentul, am așa, cum s-ar zice, flair. Și fac asta de 20 de ani. Și cumva sunt o vulpe deja în old fox, da? Știu, cam simt când e cazul să am încredere în cineva și în talentul lui. Doamne, gata că m-am emoționat în acest la moment. El, da, se înțelege că a continuat, dar eu am mai continuat cu radio. Dar poți să o faci. Ce talent, oricând. Nu știu, Raluca. Nu mai dai și greș. Dar ce talent, de unde a fi fost vorba de talentul ăsta? Talentul de a te trezi dimineața. La mine, ăsta este, a rămas ăsta să mă trezesc dimineața. Hai, lăsați, că știți foarte bine fiecare dintre voi ce valoare aveți și exact cum stați. Deci lăsați modestiile că nu e cazul. Dar tu cum ai fost aleasă prezentatoare? Că noi am înțeles, am avut noroc. Eu am fost împinsă de la spate, mama mea era ascultătoare de radio și într-o bună zi mi-a zis, se caută prezentatori, tu ai voce frumoasă, știi limbi străine, du-te. Eu, tocilară, chelaristă, învățam pentru un examen la fizică, eram în facultate, în primii ani de facultate, eram cuprinsă de febra ideii că voi fi cercetător. Bun, facultatea am terminat-o, că sunt chimist fizician, adică vă dați seama, și acum îi fac temele lui fiică mea, așa, pentru că mă pricep. Da, și combinația matematică, fizică și chimie mi s-a părut cea mai simplă poveste în această viață. Simple. Da, și m-am trezit jurnalistă. Bă, în fine. Așa dă viața tumbe. Și e foarte important să știți că în condițiile astea de pandemie puteți să vă schimbați oricând drumul, doar să aveți curaj. Și cred că de curaj ține și mai departe. Și am ajuns la Radio Contact la un casting, unde căutau de fapt un băiat. Și s-au ales cu mine. Li s-a părut că sunt isteață, că aș putea face față. Și după un an și jumătate am ajuns să le fiu șefă. Women power. Chimia, știa care... Da, matematica mi-a organizat mintea, de fapt. Asta exact. E povestea. Da? M-a ajutat să-mi organizez creierii și cumva m-a ajutat în zona asta de artistic. Și când relaționez cu foarte mulți artiști, e foarte complicat. Da. Fiindcă sunt aici, credeți-mă, tot felul de probleme. Care mai de care mai orgolios? Care mai de care mai artist? Care mai de care? Și e complicat, dar e frumos, te ține viu și ai senzația că lumea e mai frumoasă. Când ai atât de mulți oameni deștepți în jur și talentați și cu potențial și cu idei grozave și în fiecare zi viața noastră era altfel, nu? Se schimbă decorul, asta îmi place mie, că mereu e altceva, știi? Sărbătorim... Nu te duci în același loc. Sărbătorim televiziunea alături de voi astăzi, pentru că mâine este Ziua Internațională a Televiziunii și am vorbit de radio. La mulți ani! La mulți ani tuturor celor care sunt... Să străluciți! Exact, dacă am tot am vorbit de începuturile în radio, hai să vorbim
și de începuturile în televiziune. Cum ai fost aleasă ca prezentator? A venit cineva de la SOTI. Deci gândiți-vă, prin televiziunea la care au debutat Andreea Esca, Andreea Brecleanu, Lucian Mândruță. Da, deci era o televiziune studențească. Noi eram toți studenți și a venit un șef de acolo, la Radio Contact, și i-a cerut șefului meu o vedetă de la radio. Și ăsta i-a zis, bă, ți-o dau pe aia mai tânără, a mai tânără, blonduță, frumoșică, deșteaptă, hai că merge. Nu, nu, că eu vreau o vedetă, nu mi-o da pe asta că e tânără și că n-am nevoie de ea, ce-ți fac cu ea? Hai mă că o facem și pe asta vedetă, lasă. Și în TVR cum a început? În TVR, tot la Radio Contact eram, când am intrat într-o emisiune pentru copii și a fost foarte drăguț pentru că făceam tot felul de personaje. Eram ba vulpe, ba prințesă, mi se părea foarte amuzant, la 20 de ani, da, era foarte amuzant și cu copiii m-am înțeles întotdeauna foarte bine, așa că împreună cu colegul Alexandru Macavei, dacă vi-l aduceți aminte pe Maca, așa, prezentam această emisiune, au fost niște ani foarte frumoși. La ce ceva timp așa? După aceea a venit proiectul Iartă-mă, care a fost în prime time și care a durat foarte mulți ani, după cum probabil ați auzit, ai mai tineri dintre voi, nu știu dacă știți. Ba da, ba da, da, avem și imagini. Da, noi mai ăștia tineri știm. Da, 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 aici, da, da, da. Aici voiam să ajungem. Iată imagini. Genericul în acest moment. Să vedem dacă, într-adevăr, aveți noroc în seara aceasta și după atâția ani. Ne uităm să trebuie. Da. Ne-au răscolit un pic. Da, mai semăn? Absolut, nici o schimbare. Da, m-am tuns, să știi că plâng și acum după părul ăla lung, dar asta e. Cine era vocea? Gabriel Bodo de la Proconsul era. Bodo, așa că îmi suna cunoscut, dar nu mă rog. Cât de greu era să gestionez emoțiile acestea? Atât de sincere. Totdeauna a fost greu pentru că era vorba despre emoția adevărată. Nu erau trucaje, nu erau, oamenii nu știau dacă într-adevăr cei dragi vin la această întâlnire, dacă se împacă, dacă reușesc să construiască pe mai departe o relație. Și atunci e foarte complicat. Am plâns și eu de foarte multe ori, mi-era nu știu cum să plâng, pentru că mă gândeam, Doamne, plâng invitații, plânge și prezentatoarea, se plânge regie, se fac valuri, da, prea mari. Era complicat, dar era frumoasă emisiunea tocmai pentru că era reală. Emotivă. Da, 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 cu buchetul de flori, Doamne, câte emoții aveam. Dar să știi că și dacă mă duceam în vizită la cineva cu un buchet de flori, da, să întrebau, mă vedeau unii în bloc, băi, la cine o fi venit? Ce-o fi? Și se pare normal. Da, e normal, în mod evident, când vezi buchetul de flori și acum te mai gândești la Iartă-mă. Cine-și cere iertare, oare? Cine-și mai cere iertare? Și a rămas o vorbă... Da, a fost un brand foarte puternic. A rămas un brand puternic. E încă un brand puternic. Știu că mă striga lumea pe stradă, iartă-mă. Nu, okay. Raluca, iartă-mă. Da, am zis că și când o-i muri, o să scrie aici zace tipa de la iartă-mă. Iartă-mă puțin, Raluca. Da. Aș vrea să o întreb și pe Gianna. Tu cum ai ajuns aici în TVL? Ce pile. S-a întâmplat? Pe cum? Pile. Pe pile, nu? Autobuz, e scurt. Simt, nu trebuia să spui asta, că și noi în acea situație și na... Și mă strigă lumea, cum e vremea și ora G și... Chiar, ora G, ce amintiri. Diversele emisiuni. Ce frumoasă era emisiunea aia. Trecut. În TVR am ajuns printr-un concurs de împrejurări. Aveam eu o emisiune de-astea munden în cap și pe hârtie și am propus-o lui Titus Munteanu. Era șeful TVR 1 atunci. Și el a fost foarte rapid în decizie, gata, în două săptămâni intri. Și așa a fost. Dan Manoliu a intrat pe filieră imediat cu regia, era Elena Știrbescu, o echipă nemaipomenită, mi-e dor și astăzi să... De ora G vorbim, da? Da, de ora G. Erai reporterul trăznit. Exact, un reporter care face legătura între vedete și omul care e curios în legătură cu ele. Omul de acasă.
Și avem niște imagini pregătite în acest moment pentru toți cei care își amintesc de ora G. Ia uite! Ia! Mă! Era deja foarte cald și foarte greu să fac pe manechinul, deși multă lume cochetează cu această meserie, chiar dacă nu are niciun fel de habar. Însă cineva care are habar este aici, este doamna Liza Panait, deci sacul nu mai este utilizat la aducerea cartofilor și altor Da, este... Da. Ia, e suficient. Îmi condeam ouă. Dar câte n-am făcut, tot felul de situații în care am fost pusă de către redactorii care erau extraordinar de ingenioși. Și unghia totul este împodobit pentru mine. Apucături, apucături de reporter. Ați venit din Canada? Mai bine ca dumneavoastră? Côté français, côté anglais. Acum și aici se savurează gustul victoriei, se împărtășesc opinii, este lumea mult mai relaxată. Din cauza dumneavoastră, prea multă lumină. Chiar așa, chiar așa. Sunteți cu... Sunt cu fica mea. Membra familiei. Membra familiei, da, și reprezintă cel mai bun produs al meu. Oana. Oana, ne pare bine să te cunoști. Cel mai bun produs al meu. Și-a luat primul unitate din partea mea. Ea este cel mai bun. Da, e cea mai bună piesă. Cea mai bună piesă pe care a mea, da, e adevărat. Wow, Gianina! Eu ar partea și pălările. Cu mască de atunci. Aia mască. Aia mască, nu glumele astea. Dar chiar ce apropiere socială era. Doamne, ce da. Vedeam cu atâția oameni minunați, cu atâția artiști, cu atâția... Nici nu le dădeam seama. Da. Auzi, Gianina, tu făceai lucrul acesta dinainte de botezatul, reporterul... Dezbrăcatul. Da. Da, împreună cu colegii mei am complotat și am făcut acest mix de monden cu, nu știu, cu informație, cu chiar informație culturală. De multe ori mergeam la expoziții, mergeam la teatru, aflam de premiere și nu ne băteam cu pumnul în piept că este cultură. Și atunci oamenii o asimilau ușor. Ce zodie sunteți? Asta este ultima curiozitate pe care noi o avem. Ce zodie îmi dai? Ce zodie îmi dai? Ești vărsător? Da! De unde știi? Nu știu, după fire te-am luat. Tu ești Luca, ești... Eu sunt Leu. Și am un ascendent în Scorpion, deci poziți-vă. Și eu am ascendent în Scorpion. Deci, Mădălina despre...